Învingătoare securitatea adversarei reprezentării sportiva din colțul albastru, Turcă Ștefania Andrada, Chiruia Vârșă. Lupta cu numărul 9 va fi condusă de către arbitrul național Manole Aurel Coburiș. Arbitrul și victoria diametrul sunt masa numărul 1 Iași, masa numărul 2 Năpădani, masa numărul 3 Cluj, masa numărul 4 Slatina, masa numărul 5 Botoșani. În numele de categorie 57 programe feminin cadete, pe durata de 3 retințe, în 8 jumătate se întâlnesc. În colțul roșu, pentru CSM Cristianțu, să văzut Campan Lorena. În colțul albastru, pentru CSM Turcia, Romea Adriana Gabriela. Ofentă, da? Deci mai calmă tu. Hai, mai calmă. Lasă-o pe ea să vină. Nu te arunca la ea, lasă la teatră, lasă. Nu te arunca de la distanță, ți-am zis calmă. Calmă.
Așa, așa, așa. Pivotează când se împinge, caută o persoană la bărbie, pentru să nu ne directe. Așa, așa. Boxezi, nu te bați, boxezi, mișcă trunchiul, da? Ca cu contraatac. Hai, mărunt, mărunt. Tare aia, dacă o dai, o dai tare aia. Stop! Respira, Lori! Învigătorul tricolotatea adversare, repriza a doua, sportiva din colțul albastru, Omea Adriana Gabriela, CSM Turcia. Nota numărul 10 va fi condusă de către arbitrul internațional Pătrușel Mănel Turcia. Arbitrii șefilor de arbitru sunt Mata numărul 1, Studiu, Mata numărul 2, Slatin, Mata numărul 3, Timiș, Mata numărul 4, Năpătare, Mata numărul 5, Iași. În limitele de categorie și indici programe feminin cadete. Pentru data de 3 reprinse, au minut și jumătate se întâlnesc. În frontul roșie, de Cușie, Țirinciuc, Sorina Maria. În frontul al 4, 15 metri Zalău, Constantin Andreea Monica. Dă-mi brațe acolo, da! Dă-mi brațe, dai, dai! Și! Hai, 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 hai! Hai, Holly, hai, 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 hai!
uite direct, îți va acolo, întoarce! Întoarce de acolo, întoarce, da! Și, stop, și! Stop, stop! Maria! Bă, și, pune, și, dă-ți brațe dintre la ea, întoarce! Întoarce de acolo, da! Dă-mă din brațe acolo, bine, hai! Stop, una! Control! Două! Bravo, una! Brațele pe lângă cor! 6, 7, 8! Domnului Cotronicu și prioritatea adversare reprezentantului sportiva din colțul al 4, Constantin Andreea Mărica, SCM Zalău. Montatorul 11 va fi condus de către arbitru internațional Luțu Tăruian Brăina. Arbitrii și arbitrii ornamentelor sunt masa numărul 1, Boloșan, masa numărul 2, Iași, masa numărul 3, București, masa numărul 4, Cluj, masa numărul 5, Bihor. În limite de categorie 64 kg feminin clarete, pe durata de 3 repise, 8 jumătate străină. În colțul roșu, reprezintă Slatina, Ioana, Andreea, Maria. În colțul al 4, reprezintă Semei Călăraș, Alexandru Mirona Nicoleta.
poziții. Învingătoare prioritatea adversare de prezentări, sportiva din colțul al 4, Alexandru Mirona Nicoleta, CSM Călăraș. Basta Antonia. Abandon. Lupta cu anul 12 va fi condusă de către arbitrul olimpic Pandalac Valeriu Modoșan. Arbitrul jocurilor de anul sunt masa numărul 1, Subin, masa numărul 2, Tulcea, masa numărul 3, Lăbăraș, masa numărul 4, Iași, masa numărul 5, București, în nivel de categorie 64 kg feminin cadete. Pe durata de 3 reprinse, a minutului jumătate sentiment. În colțul roșu, reprezentăție Vârcea, Ilinescu, Elena Antoniu. În colțul albastru, CSM Târgu Mureș, Marcu Ana Maria.
Învigătoare de prioritatea abordare reprezentantii sportivul anticonsul albastru Marcu Ana Maria, CSM Timișoara. Lista numărul 13 va fi condusă de către arbitrul olimpic Zitaru Adrian Sibiu. Arbitrii și jucătorii de la Măsără sunt masa numărul 1, Slatina, masa numărul 2, Tifor, masa numărul 3, Botoșan, masa numărul 4, Lăvăran, masa numărul 5, București. În numele de categorie 64 programe feminin cadete, pe durata de 3 reprise, 1 minut jumătate se răpânesc. În contul roșu, Clujul Cluj, Percea Carla Maria. În contul albastru, de CSM Togea, Munteanu Delia Andreea. Organizatorii competiției sunt Asociația Sportivă Cristiană Cătuș, în colaborare cu Complexul Turistic Marea Neagră, sub egida Federației Române de Vot.
Pregativul urmează realizatorul. Vezi că merge un pe cupă. Maestre. Carla, dă din brațe! Dă din brațe! Chiar de calme, impecabil. Viteză! Hai, Caută-i bărbia! Caută-i bărbia! Hai la ombra aici, Marcel. Bravo, Carla, dă din brațe! E sare. Carla, tare! Hai, Carla, trage din brațe! Carla, un pic mai ai! Tragi tare de tine, acum! Nu mai lași! Așa! Tare, Carla! Și nu se orice! Trage tare de tine! Box! Merge de tine, te poți, hai! Hai! Așa! Bărbia, bărbia! Dreapta tare! Tare! Hai! Nu mai lași! Dreapta tare!
Judecarea publică, decizie unanimă, sportiva din colțul Roșu, Pârcea, Garda, Maria, jurul Uș. Lupta numărul 14 va fi condusă de către arbitrul internațional Bara Raul Igoru. Arbitrii jucătorii vârstele sunt masa numărul 1 Turcia, masa numărul 2 Iași, masa numărul 3 Cluj, masa numărul 4 București, masa numărul 5 Sibiu. Luptele categoriei 54 kg cadete. Pe durata de 3 minute, un minut și jumătate se întâlnesc. În colțul roșu, recunoaște Năvodar, Caragianu Andreea Ianca. În colțul albastru, recunoaște Slavia Coruș Demnica Maria. Organizatorii competiției sunt Asociația Sportivă CSR Tătuș, în colaborare cu Complexul Turistic Marea Neagră, sub egida Federației Române de Box. Eliberate Gwen, Bezzacola. Hai, ia-o puțin, ia-o puțin. Hai, dublează stânga.
Direct, direct, direct. Așa, așa. Bine. Dă drumul la lovitură, dă drumul la lovitură. Mai aproape de ea. Bine blocată, te-l aproape. Bravo, bă, fată. Aruncă în stânga. Direct, direct, direct. Acolo, acolo să stea. Haide, haide, haide. Hai, Bianca. Bianca, nu mă lăsa pe ea, vină tu, haide. Mai multe. Hai, mai multe, dă-i multe. Să bună aia. Două stângi, două stângi. Hai, hai, mâine sus. Așa, așa. Hai, Bianca. Bun, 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 întinde la maxim. Mai multe, Bianca. Așa, așa. Bravo, mâine sus. Bravo, ia acolo. Ia-o acolo, mă, de ce o lași, bă. Așa, nu mai te opri. Băi, nu te mai opri când opri. Băi, îți trebuie 3-4 lovituri, mă, haide. Pune acolo, hai, aici. Acolo, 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 bravo. Hop, hop, pa stânga. Hai, văzut și pleacă de aici. Bravo, mâine sus. Așa, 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 pune stânga. Hop. Are mai stătigă. Întinde stânga. Hai, Bianca! Hai, Bianca! Acolo, acolo să stea. Hai, tare! Așa, mă, fată, plimbă, plimbă. 10 secunde. 10, hai că ai câștigat și repriza asta, bravo, îngustă. Atât. Bun, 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 bine. Hai, hai, hai. Terminați lingul, ultima repriză. Acolo, lasă, așa. Pune stânga. Foarte bine, foarte bine. Întinse. Atu, uite ce simplu. Ia uite, ia uite. De când o prins, dă-i 2-3 acolo. Dă-i capul pe spate, hai. Ai văzut ce simplu e? Foarte bine, băi, bine. Ai văzut, hai, mă. Du-te puțin. Haide. Una lovește cealaltă apără, dreapta lipită mereu. Hai, pune stânga. Respiră, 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 Bianca. Pune stânga direct, acolo, atât. Pleacă, plimbă. Așa, așa, pune stânga când vine. Haide, haide. Așa, ia-o aici puțin. Foarte bine, acolo ține, acolo ține. Acolo ține, Bianca. Bine, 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 bine. Haide, și dreapta. 1, 2. Aia. Mâine sus, pune stânga. Și pune stânga în cap, în cap, în cap. Hop, și dreapta, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2. Hai, Bianca! Bravo, bravo. Hai, hai, dai tu de braț. Așa. 10 secunde, Bianca. Ia-o de acolo, 10. Nu mai te oprești, nu mai te oprești. Nu te mai oprești. Bine. Bine, frate, așa, așa, acolo. Invitare la punte, unanima, sportiva di colpo, Ruscio, Cosano, Andrea Bianca, soffrendo votato. Bună, bună.
Luptă cu 1, va fi condus de către arbitrul internațional Gustav Mureș. Arbitrul sectorului organismului sunt masa numărul 1, Borușan, masa numărul 2, Stâncea, masa numărul 3, Năgorare, masa numărul 4, Slatina, masa numărul 5, București. La limite de categorie 46 kg juniore, preparată de 3 echipe, acolo mulți se întâlnesc. În crosul roșu, de prezentare pe secție Mișoara, Darie Paul Elena. Paula! Darie Paula! În crosul al 4, de prezentare pe Turcia, Sultan Daria Ioana.
dribul, urmează realizatorul. În executare echipabilitatea adversarei de distatorul, sportiva din frontul roșu, Daria Elena, reprezentă Timișoara. Protocolul 2 va fi condus de către arbitrul internațional Sotrușel Ionel Turcea. Arbitrul jucătorilor de Ruscostum, masa numărul 1, Sibiu, masa numărul 2, Cluj, masa numărul 3, Timișoara, masa numărul 4, Năvodar, masa numărul 5, Botoșani. În limite de categorie 46 kg feminin junioare. Pe durata de 3 reprinse, a 2 minute se întâlnesc. În colțul albastru, pe ce se duce domnul Andreea Denisa. În colțul albastru, pe ce Caracal Glorian Vasilica Nicoleta.
Ce usură și era? Gata, să dai acasă cu crema, da? Nu cu pizza, nu-i terțează. Salutitori cu prioritatea adversarea reprezentantului, sportiva din colțul albastru, Goran Vasilica Nicoleta, Prietenia Caraca. Trebuia să tragi mai tare, dar bine. Te auzi? Vezi că ai o problemă cu vorbia, nu mai fac cu sus, ne bagă vorbia mai în pământ. Da, ai timp. Dar nu te lași, ai mai timp. Nota numărul 3, Ajman, fi condus de către arbitrul național Tănase Adrian Modolan. Arbitrul judecător de Măcrosum, masă numărul Slavina, masă numărul 2 Glaș, masă numărul 3 Sibiu, masă numărul 4 Cluj, masă numărul 5 Bihor, pandemie de categorie 50 cu programe feminin junioare, doctorată Bătărie Pizza, 2,63 în crosul roșu, în cer, Paul Andra Flavia. Auzi, că nu știu acolo. În crosul alzatul, pe Dinamo București, Roberta Ana Maria. Dar lasă așa face fără apă. Hai, Andra, nu lăsa probleme. Andra, tare, de drumul la mâini. Nu înțeleg.
Trebuie să dai mai mult, Andra. Hai, Andra, bravo, bravo. Cu prima. Hai, Andra, hai. Du-te, du-te. Du-te, Andra. Andra, tai cara, nu lăsa. Du-te. Hai, du-te, Andra. Du-te. Du-te. Bine. Dai du-te contra, hai. Și, bine, bă. Hai, Andruța. Bine. Du-te, cu două. 1, 2. Hai. Bine. Bravo. Hai, Andra. Sus brațele. 1. Pune brațul din față. Hai, Andra. Bine. 2. 2 cu pas în față. Bine, bine, bă. Hai, Andra, hai. Hai, Andra, hai. Hai, Andra, mai atent. Du-te. Și dreapta aia. De dreapta. De dreapta aia. Ține garda sus. Bine. Și du-te. Du-te, Andra. Hai, Andra. Hai, sus, frate, sus. Luptă. Luptă, Andra, luptă. 2. 1, 2. 1, 2. Bine, bravo. Hai, du-te! Bine! Bravo! Andra, mai hotărât o pic! Hai, gata, nu! Și dreapta! Bine! Bine! Du-te pe ea! Bine! Bine! Și tot dată! Hai, Andra! Hai, Andra! Urmărește-o! Uite-te la ea! Bravo! Nu mai sta pe linie. Andra, nu mai sta pe linie. Sus brațele, sus brațele. Dă drumul la brațe. Hai, du-te pe ea! Dă drumul la brațe. Du-te! Bravo, mă! Și din nou. Hai că nu mai poate, pe corp, gata, hai. Pune stânga. Hai, tu prima, Hai, văzut? Hai, bravo! Ești prea aproape. 1, 2 de la distanță. Acum, 1, 2. 1, 2.
distanță! Cealaltă. Hai, am înțeles.